Salutare prieteni și bine ați revenit pe canalul Dulcinele, iar dacă este prima dată când mă vizitezi, salut, eu sunt Oana și acesta este canalul meu cu rețete de prăjituri și deserturi făcute în casă. Pentru că ne apropiem de Paște, am pregătit pentru voi o rețetă foarte simplă de cozonac tradițional. Voi știți că eu de obicei fac babka, care conține mult unt și multă ciocolată și m-am gândit să vin de data asta cu o variantă mai simplă, mai economică de cozonac tradițional. Rețeta este foarte simplă și vă arăt imediat cum se face. Prima dată ne ocupăm de aluat. Așadar, în 400 de ml de lapte călduț am dizolvat 14 grame de drojdie uscată. Dacă folosiți drojdie proaspătă, folosiți 50 de grame. Am adăugat și puțin zahăr, aproximativ o lingură, nu trebuie ceva precis. Am mestecat și am lăsat să se dizolve și să se activeze timp de 10 minute. Între timp, separăm două ouă, vom folosi gălbenușurile la aluat și albușurile le păstrăm pentru că le vom folosi la umplutură. Peste cele două gălbenușuri am adăugat două ouă întregi. Mare atenție, ouăle sunt la temperatura camerei, nu folosim ouă reci direct din frigider. Peste ouă am adăugat 250 de grame de zahăr tos și 5-6 lingurițe de zahăr vanilat. Eu am folosit zahăr bourbon, adică 3 plicuri de zahăr vanilat. Puteți folosi orice altă aromă vă place sau esențe sau ce mai folosiți voi. Eu mi-mi place foarte mult să folosesc în prăjituri zahăr vanilat bourbon. Este mult mai intens. Am mixat ouăle cu zahărul și între timp vă povestesc câte ceva despre făină, pentru că am folosit o făină Manitoba, așa se numește. Este o făină foarte tare, cu un procent ridicat de proteină, are 13%. Vă recomand să folosiți în general făină pentru cozonac sau o făină cu un procent de 11-12% sau poate chiar 13%, poate găsiți această făină în supermarketuri. Eu am luat-o din Carrefour, fără reclamă, doar vă spun. Bun, am adăugat peste ouăle mixate amestecul de drojdie cu lapte. Vedeți că drojdia a făcut un pic de spumă la suprafața laptelui, înseamnă că este activă, înseamnă că este bună pentru cozonac. Dacă nu ar fi făcut spumă, înseamnă că este expirată și deja moartă și degeaba o puneți în cozonac. Bun, am adăugat jumătate din cantitatea de făină cernută. În cealaltă jumătate voi adăuga 12 grame de sare. Nu puneți mai puțină, poate să puneți chiar mai multă, dar mai puțină nu. 12 grame de sare sunt suficiente pentru aceste ingrediente. Și apoi am adăugat coaja rasă de la 2 lămâi. Am folosit lămâi bio cu coaja netratată. Încercați, dacă nu aveți lămâi bio, să le folosiți, să le spălați bine înainte. Evident că și-a băgat nasul și asistenta mea a trebuit să testeze aluatul. După cum vedeți, eu folosesc un mixer cu bol, dar nu este musai, se poate frământa destul de bine și la mână, fără nicio problemă. Vedeți că am înlocuit telul cu cârligul și am continuat să încorporez făina. M-am folosit din când în când și racleta sau, mă rog, mâna unsă un pic cu ulei, să dați de pe marginile bolului aluatul și să continuați incorporarea. Evident că trebuia asistenta mea să verifice și ea textura și să guste, că na, asta este scopul asistentei. Am lăsat 10 minute la mixat. Așa arată aluatul, fără grăsime, da, vedeți că nu am incorporat până acum niciun tip de grăsime, ulei sau unt. Bun, este un pic lipicios. Am folosit racleta pentru a dezlipi aluatul de pe marginile vasului și am lăsat aparatul să se odihnească timp de 5 minute pentru că era destul de încins, după care vom incorpora grăsimea. Pentru această rețetă am folosit ulei, doar ulei, 150 de ml pe care i-am incorporat treptat în aluat. Puteți să folosiți o combinație de ulei și unt, 100 de ml de ulei și 100 de grame de unt moale, nu topit, vă recomand să folosiți unt moale. Se încorporează foarte ușor în aluat, dar merge foarte bine, după cum vedeți, și cu ulei. Așa arată după ce am incorporat uleiul. Aluatul este foarte elastic, este foarte moale, pe părerea mea, este perfect. A ieșit foarte bine. Încă o dată vă repet, se poate frământa foarte bine și la mână, nu trebuie neapărat să aveți, cum mi-a mai spus o urmăritoare de-a mea de aici de pe YouTube, malaxor. Nu este un malaxor, este un mixer. E un mixer simplu cu bol.
După ce am terminat cu frământarea, luăm aluatul cu mâinile unse cu ulei, da, și îl transferăm într-un vas foarte încăpător, acoperim aluatul și îl lăsăm la dospit pentru o oră. Eu încălzesc foarte puțin cuptorul, gen 40 de grade maxim, și las de obicei orice aluat la dospit în cuptorul ușor încălzit, foarte ușor încălzit. Se dospește foarte repede și e un proces care durează mai puțin decât dacă l-aș lăsa afară. Mai țineți minte cele 2 albușuri rămase? Bun, peste ele mai adăugăm un albuș. Pentru umplutură vom avea nevoie de 3 albușuri. Gălbenușul cu 50 de ml de lapte păstrăm pentru a unge cozonacii înainte de a-i băga la cuptor. Bun, pe lângă cele 3 albușuri mai folosim și 100 de grame de zahăr și mixăm bine până când avem un fel de bezea, să zicem, destul de tare și lucioasă, câteva minute. După ce am mixat bine această bezea, adăugăm 50 de grame de cacao. Eu am folosit o cacao cu un conținut ridicat de unt de cacao, 20-22%. Nu vă recomand să folosiți cacao cu puține grăsimi. Există și cacao aceea cu 10-12%, dar nu are un gust intens, are o culoare palidă, chiar nu recomand. Bun, după ce am amestecat bezeaua cu cacao, am adăugat nucă măcinată, 150 de grame de nucă măcinată. Cu mare atenție să înlăturați toate cojile de nucă. Vedeți că eu sunt oarecum sceptică și atunci când adaug nucă măcinată în compoziții, mai pun acolo mâna să văd dacă a mai rămas ceva. Mi-e teamă să nu ne spargem plombele în cojile acelea de nucă. Pe lângă această umplutură cu nucă, am mai folosit și 350 de grame de rahat. Am folosit un rahat simplu, în 3 culori, cel mai clasic pe care l-am găsit în supermarket. Bun, așa arată aluatul după o oră de dospit. Foarte pufos, îl desumflăm, îl scoatem din vasul în care s-a dospit și îl punem pe masa unsă cu ulei. Încercăm să scoatem aerul cât mai mult din acest aluat. Eu l-am aplatizat foarte bine și l-am împărțit în 4 bucăți cât de cât egale, pentru că vom face 4 rulouri cu umplutură și cu rahat pe care le vom împleti 2 câte 2. Vă arăt imediat. Așadar, cu un sucitor rulăm fiecare bucată de aluat, o întindem într-o formă dreptunghiulară, să zicem. Punem un sfert din umplutura de cacao și nucă, o întindem foarte bine și apoi presărăm rahat. Aici și colo nu trebuie să fie foarte des, deși puteți să puneți cum vreți voi, puteți să folosiți și mai mult rahat decât am zis eu, e vorba de gusturi, da? Și rulăm la o ruladă simplă, rulăm acest aluat cât de strâns puteți, da? Cât de strâns. Vedeți că eu am făcut o foaie destul de subțire, am întins aluatul destul de subțire. Și mare atenție, trebuie sigilat, da? Și marginile și capetele trebuie sigilate pentru ca umplutura să nu iasă în timpul coacerii. Facem același lucru și cu a doua bucată de aluat. Întindem umplutura cu cacao și nucă, presărăm rahat, rulăm și sigilăm bine. Cele 2 bucăți rulate le vom împleti una în jurul celeilalte și vom încerca pe cât posibil să sigilăm capetele, astfel încât în timpul dospirii și coacerii să nu se desfacă. Am folosit o tavă de 30 pe 15 pe 10 cm, 10 cm fiind înălțimea, da? O tavă destul de încăpătoare, am pus hârtie de copt și mi-am pus cozonacul înăuntru. Am făcut același lucru și cu bucățile de aluat care au rămas, așadar am 2 cozonaci babani pe care îi voi lăsa la dospit preț de o oră, la fel cum v-am arătat și anterior, în cuptorul ușor încălzit. I-am acoperit, aici nu v-am arătat în filmare, am uitat să vă arăt, dar i-am acoperit în timp ce a fost la dospit. Când cozonacii sunt dospiți și babani, i-am scos din cuptor și am dat drumul la cuptor la 180 de grade, funcția sus-jos. Am lăsat să se încingă bine
și exact înainte de a-i băga în cuptor am uns cozonacii cu gălbenuș și lapte. Cozonacii i-am copt în două etape. Prima dată i-am băgat la 180 de grade, cum v-am zis, funcția sus-jos timp de 20 de minute. Apoi am redus temperatura la 160 de grade, am lăsat funcția doar de jos, deci căldură doar de jos, și am mai lăsat 20-25 de minute. Acest timp poate varia pentru că avem cuptoare diferite. Este foarte important să vă cunoașteți cuptorul și să ajustați timpul și temperatura de coacere în funcție de cuptorul pe care îl folosiți. După ce s-au copt, i-am scos din cuptor, i-am mai lăsat 5 minute în tavă, apoi i-am scos și i-am pus pe o parte. Prima dată i-am pus pe partea stângă, apoi după 10 minute i-am mutat pe partea dreaptă și am făcut această mișcare de vreo 2-3 ori, pentru că nu vrem să lăsăm cozonacii în picioare, să se usuce în picioare, pentru că se vor aplatiza. Asta este un truc pe care l-am învățat și eu de curând și vi-l spun și vouă. Așa arată a doua zi, pentru că eu am filmat noaptea, am terminat pe la, 2 noaptea, nu i-am mai tăiat atunci, pentru că erau foarte fierbinți și atunci am lăsat până a doua zi. Vedeți, sunt foarte pufoși, se desfac destul de frumos, în pale, cred că le zic, da? Se desfac în fâșii. Umplutura a fost exact cât trebuia, rahatul la fel, exact cât trebuia. Sunt foarte fragezi, se desfac foarte frumos, sunt extraordinar de delicioși și vă recomand din suflet să încercați această rețetă super, super simplă și, cum am zis, economică. Vă mulțumesc frumos că m-ați urmărit până la final, ne auzim și pe rețelele de socializare, mă găsiți pe Instagram ca Oana Dulcinele, pe Facebook ca și Dulciuri ca la Oana acasă și până la următorul dulcinel de aici, de pe canalul de YouTube. Vă îmbrățișez cu drag și vă doresc spor în toate, pupici!